Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a aprobat anul trecut canonizarea a 16 cuvioși și preoți mărturisitori din secolul 20. Proclamarea canonizărilor va face parte din programul anului centenar al Patriarhiei Române 2025. Ceremonia de proclamare publică a canonizării noilor sfinți va avea loc marți, 4 februarie, la Catedrala Patriarhală și va coincide cu aniversarea propriu-zisă a 100 de ani de la adoptarea deciziei Sfântului Sinod de ridicare a Bisericii Ortodoxe Române la rang de Patriarhie. Vom enumera în cele ce urmează sfinții nou canonizați și data la care vor fi sărbătoriți. Pe 8 martie îl sărbătorim pe Sfântul Preot Mucenic Liviu Galaction de la Cluj. Pe 10 mai pe Sfântul Cuvios Calistrat de la Timișeni și Vasiova. Pe 6 iulie Sfântul Cuvios Dometie cel Milostiv de la Râmeț. Pe 22 iulie Sfântul Preot Mărturisitor Ilie Lăcătușu. Pe 3 august Sfântul Cuvios Iraclie din Basarabia. Pe 8 august Sfântul Preot Mucenic Alexandru din Basarabia. Pe 16 septembrie Sfântul Cuvios Mărturisitor Sofian de la Antim. Pe 18 septembrie Sfântul Preot Mucenic Ilarion Felea. Pe 4 octombrie Sfântul Preot Mărturisitor Dumitru Stăniloae. Pe 23 octombrie Sfântul Preot Mucenic Constantin Sârbu. Pe 10 noiembrie Sfântul Cuvios Mucenic Visarion de la Lainici. Pe 28 noiembrie Sfântul Cuvios Mărturisitor Arsenie de la Prislop. Pe 2 decembrie Sfântul Cuvios Paisie de la Sihăstria împreună cu Sfântul Cuvios Cleopa de la Sihăstria. Pe 20 decembrie Sfântul Cuvios Serafim cel Răbdător de la Sâmbăta de Sus. Iar pe 26 decembrie Sfântul Cuvios Mucenic Gerasim de la Tismana. Vom începe așadar în ordinea sărbătoririlor în anul calendaristic. Sfântul Părinte Liviu Galaction Munteanu a fost profesor de teologie și unul dintre mărturisitorii din perioada comunistă. Părintele Liviu Galaction Munteanu s-a născut în 16 mai 1898, într-o familie de învățători din Cristian, județul Brașov, și s-a format ca teolog la Liceul Andrei Șaguna din Brașov și la Institutul Teologic Pedagogic din Sibiu. A devenit doctor în teologie al Universității din Cernăuți. În 17 februarie 1927 a fost ierotonit preot de către episcopul Nicolae Ivan, care l-a numit profesor la Academia Teologică din Cluj. Ulterior a fost și rector al instituției. În timpul ocupației hortiste a rămas în Cluj, asigurând împreună cu episcopul Nicolae Colan un nucleu de rezistență românească și ortodoxă. Cu toate împotrivirile autorităților comuniste de după 1948, episcopul Nicolae Colan l-a menținut pe profesorul Galaction la conducerea noului institut teologic, până la desfințarea din 1952. Încercările sale de a-i forma pe studenții teologi pentru a putea răspunde la greutățile impuse de autoritățile statului au atras atenția organelor de securitate care îl urmăreau permanent, arestându-l în 1952 și supunându-l la presiuni pentru a-și înceta activitatea. A fost repartizat la o parohie din Bistrița, de această dată aplecându-se asupra catehizării copiilor. În 1958 a fost numit vicar administrativ de către episcopul Teofil Herineanu, care avea un proiect de relansare a catehizării în eparhia Clujului. Părintele Liviu Galaction Munteanu a întocmit o programă pentru catehizarea copiilor și a adulților, programă care l-a adus iarăși în atenția securității.
A fost anchetat, iar în 1959 condamnat la 8 ani de închisoare pentru uneltire contra ordinii sociale. A fost închis în penitenciarele Aiud și Gherla și a murit în 8 martie 1961 la Aiud ca urmare a tratamentului inuman la care a fost supus de regimul comunist. Sfântul Calistrat de la Timișeni și Vasiova a fost un vestit preot misionar în Banat. Protosinghelul Calistrat Bobu era deloc din Burdujeni, Suceava, și a fost tuns în monahism la mănăstirea Sihăstria Neamțului în anul 1925. În 1942 a fost trimis ca preot misionar în ținutul Banatului pentru a reînvia monahismul ortodox din această parte a României. În 1945 a înființat mănăstirea de Maici Timișeni, în același timp îngrijindu-se de povățuirea duhovnicească a viețuitorilor din mănăstirile Săraca, Partoș și Vasiova. Treptat a ajuns cel mai căutat duhovnic al Banatului, atât prin slujirea autentică a altarului, cât mai ales pentru alinarea sufletelor. Era căutat pentru darul vindecării și al izgonirii duhurilor necurate dintre oameni. Timp de 33 de ani, părintele Calistrat a fost o făclie mereu aprinsă pentru călugării și credincioșii din Banat. A trecut la Domnul în ziua de Paști a anului 1975 și a fost îngropat lângă biserica mănăstirii Vasiova. Sfântul Dometie cel Milostiv de la Râmeț, arhimandritul Dometie Manolache, s-a născut la 15 octombrie 1924 și a plecat la Domnul pe 6 iulie 1975. El a fost un mare părinte duhovnicesc român al secolului 20, duhovnic la mănăstirea Râmeț și preot misionar jertfitor în satele mocanilor din Munții Apuseni. A fost, așa cum afirma Sfântul Părinte Dumitru Stăniloae, un erou al credinței, un suflet de mare sfințenie și puritate. S-a născut în satul Mărculești, comuna Bălănești, județul Buzău, pe 15 octombrie 1924. La botez a primit numele Stelian. Părinții săi, Ioan și Filofteia, au avut 12 copii, Stelian fiind cel de-al 4-lea. Ei erau oameni credincioși, apropiați de biserică, și au crescut copiii cu responsabilitate, învățându-i de mici dragostea de Dumnezeu și de aproapele. Toată familia părintelui Dometie era aplicată spre viața duhovnicească. Astfel, fratele cel mare, Gheorghe, a ajuns cântăreț bisericesc. Fratele cel mic, Mihai, a devenit preot la Sibiu. Eugenia, sora părintelui, a îmbrățișat viața monahală la mănăstirea Râmeț, primind numele Eudoxia. După trecerea la cele veșnice a tatălui, mama părintelui intră și ea în mănăstire, primind numele Filotimia. Stelian a fost atras de mic de școală și de biserică. În anul 1937 a absolvit cele 7 clase ale școlii din comuna Târlele Filiului, din județul Brăila. Plin de râvnă pentru Biserica lui Hristos, a urmat seminarul teologic din Buzău, pe care l-a absolvit ca șef de promoție. Între anii 1945 și 1949 a urmat teologia, fiind declarat licențiat în teologie cu calificativul excepțional, sub coordonarea Sfântului Părinte Profesor Dumitru Stăniloae, având ca temă de licență mărturisirea ortodoxă a Sfântului Petru Movilă, studiu istorico-exegetico-dogmatic. Vocația deosebită pentru viața monahală îl determină ca la 6 iulie 1949, în aceeași zi și lună
în care avea să treacă la cele veșnice, să se închinovieze la mănăstirea Prislop. Este hirotonit preot la 6 august 1949 în mănăstirea Hodoș-Bodrog și este hirotesit duhovnic în catedrala episcopală din Arad de către episcopul Andrei Magieru. Pe data de 14 septembrie primește haina monahală la mănăstirea Prislop, în același timp cu colegul său de facultate, viitorul mitropolit Antonie Plămădeală, avându-l drept naș de călugărie pe Sfântul Părinte Arsenie Boca. Deși avea doar 25 de ani, pătruns adânc de responsabilitatea luată înaintea lui Dumnezeu, a respectat cu strictețe cele 3 voturi monahale, aplicându-le în duh de smerenie și jertfă totală. A fost stareț și preot misionar timp de 10 ani în câteva sate și mănăstiri din Ardeal, Prislop și Aftea Hațeg, Piatra Fântenelelor Năsăud, Dragomirești în Maramureș și Ciolanu în Buzău. În anul 1959 s-a stabilit ca duhovnic la mănăstirea Râmeț și preot misionar în satele Mocanilor din Munții Apuseni. A revigorat viața monahală și duhovnicească, slujind cu multă râvnă, dar s-a ocupat și de partea administrativă cu multă responsabilitate. A restaurat biserica mănăstirii, a ridicat din temelie 2 case bisericești, ateliere supraetajate pentru secția de covoare, o trapeză cu bucătărie, un arhondaric cu 7 camere, a introdus lumina electrică și apa potabilă în încăperile mănăstirii. În anul 1969 a înființat, alături de sora sa, monahia Eudoxia Manolache, Muzeul Mănăstirii și a construit din temelie, lângă mănăstire, o școală pentru copiii satului Râmeț. Toate acestea în paralel cu intensificarea misiunii pastorale în satele și cătunele din jurul mănăstirii. După 26 de ani de totală dăruire și slujire a monahismului și a bisericii, arhimandritul Dometie s-a mutat la odihna cele veci în vara anului 1975. La scurt timp, după ce finalizase studiile doctorale cu nota 10 la Institutul Teologic de Grad Universitar din București, specializarea teologie sistematică. Acest călugăr neobosit, duhovnic și povățuitor, a trăit o aleasă viață duhovnicească, dusă până la jertfă. Datorită smereniei sale și a dragostei față de aproapele, părintele Dometie Manolache a fost înzestrat de Dumnezeu cu mari daruri duhovnicești. Prin viața sa s-a făcut tuturor pildă de urmat. I-a întors pe mulți la credință, astfel că, după adormirea sa în Domnul, oamenii din zonă l-au numit Apostolul Moților. A fost, așa cum afirma Sfântul Părinte Dumitru Stăniloae, un erou al credinței, un suflet de mare sfințenie și puritate. Sfântul preot mărturisitor Ilie Lăcătușu a fost unul dintre mărturisitorii temnițelor comuniste, care a trecut la Domnul în anul 1983. S-a născut pe 6 decembrie 1909 în satul Crăpăturile, județul Vâlcea, din părinți bine credincioși, și a dorit de mic copil să slujească lui Dumnezeu și astfel, în 1934, a absolvit Facultatea de Teologie din București. A primit hirotonia în preot la 1 septembrie 1934, pe seama parohiei Osica de Jos, județul Olt. Începând cu anul 1942, Sfântul preot mărturisitor Ilie Lăcătușu a fost trimis ca preot misionar peste Nistru, în Odessa și județul Ribnița. În următorul an, părintele se va întoarce acasă, la soție și copii. Sfântul preot mărturisitor Ilie Lăcătușu a fost arestat în anul 1952 și dus în județul Constanța, la coloniile Galeș și Peninsula.
În 1954 a fost eliberat, iar din 1959 până în 1964 a fost arestat și condamnat la muncă silnică în Delta, la Periprava, unde l-a întâlnit pe părintele Justin Pârvu. Acolo s-au petrecut fapte demne de viețile sfinților. După ce a fost eliberat, s-a stabilit forțat la Bolintin, unde a lucrat ca zidar. Între anii 1965 și 1970, Sfântul preot mărturisitor Ilie Lăcătușu a slujit într-o parohie din județul Teleorman, iar în 1970 a fost transferat în județul Ilfov la Cucuruz, unde, în ianuarie 1978, este pensionat. Suferințele din timpul vieții i-au afectat foarte mult sănătatea și din acest motiv și-a petrecut sfârșitul vieții în spital. A trecut la cele veșnice exact la 22 iulie 1983. Pe 28 septembrie 1998, la înmormântarea soției părintelui Ilie, cei prezenți s-au aflat în fața unui fapt neașteptat. Trupul Sfântului era neputrezit, uscat și plăcut mirositor. Sfântul cuvios Iraclie din Basarabia a fost un misionar al Basarabiei interbelice și un supraviețuitor al gulagului stalinist. Părintele Iraclie s-a născut în ziua de 11 martie 1893 la Pojorâta, Suceava, și a primit la botez numele de Ioan. A luptat în linia întâi în timpul războiului de reîntregire și a fost rănit grav, fiind în pericol să-și piardă mâna stângă. Dar Dumnezeu a lucrat o minune și l-a vindecat. În 1917, după ce a fost eliberat din prizonierat, a respectat promisiunea făcută lui Dumnezeu când era rănit și a rămas în Basarabia. A primit tunderea în monahism la mănăstirea Hârbovăț din raionul Călăraș. A fost călugărit în 1920, hirotonit diacon în 1925 și ieromonah în 1927. În perioada 1926-1930 a urmat cursurile Facultății de Teologie din Chișinău, remarcându-se prin preocupările sale cărturărești, publicistice și duhovnicești și fiind apreciat de profesorii erudiți ai Facultății de Teologie. Era recunoscut de contemporani ca mare orator și duhovnic iscusit, milostiv și generos cu cei străini, devotat misiunii sale, vorbitor de limbi străine, traducător și publicist, rusă, găgăuză, germană, etc. El a fost și mărturisitor în închisorile comuniste, cunoscător al Sfintei Scripturi, bun cântăreț și administrator, fapt confirmat și de cei care i-au studiat viața și activitatea. În anul 1940, la retragerea administrației românești, protosinghelul Iraclie Flocea a fost desemnat vicar al eparhiei, menținând echilibrul până la desfințarea mănăstirii și mergând preot la parohia Nisporeni. De la parohie trimitea ajutoare la călugării de la mănăstirea Noul Neamț și Hâncu. Le dădea bani și produse alimentare până la revenirea armatei române în 1941. După eliberarea Basarabiei de către armata română, părintele Iraclie a revenit la mănăstirea Hârbovăț și s-a implicat în procesul de renovare și de readucere a monahilor alungați de sovietici. Între anii 1941 și 1944 a îndeplinit ascultarea de exarh al mănăstirilor din Arhiepiscopia Chișinăului, iar în martie 1944 a fost numit vicar eparhial pentru regiunile evacuate din Arhiepiscopie.
În 2 august 1945 a fost arestat de Sovietul Suprem, iar apoi, pe 17 decembrie 1945, condamnat la 8 ani de muncă silnică în Siberia pentru propagandă, agitație și apeluri pentru răsturnarea puterii sovietice, conform articolului 58, pagina 10. Aceasta era o formă prin care erau condamnați clericii și monahii, fără a le se putea aduce vreo acuzație reală, ci pentru că erau români ortodoxi și, conform ideologiei partidului, erau dușmani ai poporului. În lagăr a continuat, ca și ceilalți clerici, să ajute și să încurajeze pe cei deportați. A spovedit și a ținut vie flacăra credinței, fiind devotat slujirii asumate și bisericii. Nu s-a lepădat de credință și nici nu a cedat presiunilor, fapt care l-a ajutat să supraviețuiască. A revenit în Basarabia în 1953. A îndeplinit ascultarea de casier la Mănăstirea Țigănești, de ghid la Mănăstirea Noul Neamț, până la închiderea ei în 1962. Ultima parte a vieții a petrecut-o în grija unui fiu duhovnicesc din satul Chițcani, rămânând în preajma mănăstirii până la trecerea la Domnul, în 16 august 1964. A fost înmormântat în cimitirul satului sub atenta supraveghere a comuniștilor. La 19 octombrie 1992, protosinghelul Eraclie a fost reabilitat de către Procuratura Generală din Republica Moldova. Sfântul preot mucenic Alexandru din Basarabia a fost unul dintre cei mai reprezentativi clerici basarabeni din perioada interbelică. S-a născut în 14 aprilie 1861 într-o familie de preot și a devenit el însuși preot la Biserica Alexandru Nevski din Călăraș, în Republica Moldova de azi. A crescut 2 copii adoptivi, pe Vsevolod și pe Margareta. A fost un neobosit promotor al culturii și identității românești. Între 1903 și 1925 a fost președintele Congresului Eparhial, iar în 1917 a devenit singurul reprezentant al bisericii în sfatul țării. În această calitate, în 27 martie 1918 a votat pentru unirea provinciei cu țara mamă, România. Ulterior, a fost desemnat membru al Comitetului de Unificare a Bisericilor din România Mare. După anexarea Basarabiei de către Uniunea Sovietică, la 28 iunie 1940, a rămas alături de enoriași, chiar dacă restul familiei s-a refugiat peste Prut. A fost foarte rapid arestat și condamnat pentru activitate contrarevoluționară și dușmănoasă față de Uniunea Sovietică. A recunoscut în fața anchetatorilor că nu agrea Revoluția bolșevică și nici faptul că, înainte de unire, românii nu își puteau folosi limba maternă în cult. A fost deportat la Kazan, Tatarstanul de astăzi, unde a decedat curând în ziua de 7 august 1941. Sfântul cuvios mărturisitor Sofian de la Antim a fost membru al mișcării Rugul Aprins și a fost și deținut politic între 1958 și 1964. A fost de asemenea pictor bisericesc și a fost supranumit Duhovnicul Bucureștilor. Sfântul cuvios mărturisitor Sofian Boghiu de la Antim s-a născut la 7 octombrie 1912 în localitatea Cuconeștii Vechi, județul Bălți. A intrat în mănăstire la Schitul Rughi din Soroca în toamna anului 1926. A urmat școala de cântăreți bisericești de la mănăstirea Dobroa Soroca între anii 1928 și 1932. A fost tuns în monahism la 25 decembrie 1937, iar pe 6 august
a fost hirotonit ierodiacon în catedrala orașului Bălți. În 1940 a absolvit seminarul monahal de la mănăstirea Cernica. Înzestrat cu darul picturii, a urmat Academia de Arte Frumoase din București și a făcut și facultatea de teologie. A fost hirotonit ieromonah pe seama mănăstirii Antim din București. A fost unul dintre participanții cei mai cunoscuți la întâlnirile cultural-duhovnicești ale mișcării Rugul Aprins de la mănăstirea Antim, grupare care a cuprins vârfuri ale clerului ortodox și ale intelectualității creștine laice între anii 1945-1950. În perioada 1950-1958 a fost numit stareț la mănăstirea Antim, apoi la Plumbuita. A pictat mai multe biserici și a fost câțiva ani profesor la seminarul monahal de la mănăstirea Neamț. În anul 1958 a fost condamnat la muncă silnică pentru activitatea desfășurată în cadrul Rugului Aprins. A fost eliberat în 1964 în urma decretului general de grațiere. A rămas în mănăstirea Antim până la sfârșitul vieții pământești, slujind cu multă blândețe și dăruire ca duhovnic și având sute de ucenici, motiv pentru care a fost numit Duhovnicul Bucureștilor. A trecut la Domnul în ziua de 14 septembrie 2002 și a fost înmormântat la mănăstirea Căldărușani. Sfântul Părinte Ilarion Felea a fost un propovăduitor al Evangheliei foarte apreciat, atât de popor cât și de intelectualitate la jumătatea secolului trecut. Profesor la Academia Teologică din Arad, părintele a scris multe lucrări teologice, cea mai importantă fiind Spre Tabor, lucrare pe care părintele Iustin Pârvu o consideră cea mai bună operă a ortodoxiei românești de până acum. Părintele Ilarion Felea este un adevărat geniu liturgic al teologiei ortodoxe. Preotul profesor Ilarion Virgil Felea s-a născut la 21 martie 1903 în comuna Valea Bradului, județul Hunedoara, unde tatăl său era preot. Totdeauna bine documentat, aducea precizări, sensibiliza inimi și minți îndoielnice sau rezervate, îndreptându-le și aducându-le în albia bisericii, statornicind la cunoaștere și mărturisire a lui Hristos. Prin predicile și meditațiile sale rostite de la amvonul catedralei și în alte biserici, totdeauna bine pregătite și de actualitate, a atras spre rugăciune și biserică un număr însemnat de intelectuali, care veneau să-l asculte și cu care întreținea legături spirituale cât mai apropiate. Îndrăzneț și pătrunzător, cuvântul preotului Ilarion V. Felea, rostit cu glas de tunet și cu duh de profet, dezbărat de orice dulcegărie, în care se simțea obișnuința dascălului de a vorbi, aducea lumină și determina transformări lăuntrice. În viața preotului Ilarion Felea, ca și în a noastră a tuturor, au intervenit apoi anii joiei pătimirilor, datorate dictaturii materialist-ateiste, în decursul cărora a fost pusă la grea încercare viața și existența sa ca om. La data de 3 martie 1945 a fost ridicat împreună cu o seamă de oameni de cultură și de trăire religioasă și deținut în lagărul de la Caracal până în iulie 1945. În dimineața bobotezei, 6 ianuarie 1949, după ce a terminat cu sfințirea caselor, a fost ridicat și dus într-o pivniță insalubră și înghesuită, apoi a fost anchetat, deținut o vreme singur într-o celulă de la capătul etajului 2, rezervată pe seama așa numiților deținuți politici. A fost transferat apoi la penitenciarul din Timișoara, iar la 28 octombrie 1949 a fost judecat și condamnat la 1 an de închisoare corecțională pentru omisiunea denunțării. La data de 25 septembrie 1958
A fost ridicat, dus la Ministerul de Interne din București și supus unei foarte severe și nedrepte anchete, apoi transportat la Cluj, judecat în secret și, pe baza unor mărturii nejustificate, împreună cu alți 6 preoți din Arad, condamnat, la data de 14 martie 1959, la 20 de ani de muncă silnică și 8 ani de gradare civică pentru infracțiunea de uneltire contra ordinii sociale și 20 de ani de temniță grea pentru activitate intensă contra clasei muncitoare și mișcării revoluționare. Detenția a făcut-o la penitenciarul din Gherla și apoi la cel din Aiud, unde a încetat în viață la 18 septembrie 1961. Înmormântat fără cruce și fără a-i se cunoaște locul unde odihnesc rămășițele pământești, părintele profesor Ilarion Felea s-a încununat prin moartea sa cu aureola de martir pentru biserică și neam, așa cum odinioară au făcut-o strămoșii săi, moții, de unde a provenit. A izbutit să lase în urma sa o seamă de cărți și studii de mare valoare teologică și culturală pe care le-a tipărit când era în viață, precum și o serie de studii, meditații, predici și conferințe de o înaltă spiritualitate creștină, cuprinse în 6 volume, în manuscris, salvate cu voia lui Dumnezeu și păstrate cu mare devoțiune și cu ferma convingere că și acestea vor ajunge să vadă lumina tiparului. Toate acestea spre slava lui Dumnezeu și vrednica cinstire a celui ce l-a scris, tocmai în vremea când îi se pregăteau lanțurile care l-au pogorât prea devreme într-o groapă comună, unde trupul său își doarme somnul de veci în așteptarea învierii. Sfântul preot mărturisitor Dumitru Stăniloae s-a născut în ziua de 16 noiembrie 1903 în Vlădeni, județul Brașov. A fost cel mai mic dintre cei 5 copii ai lui Irimie și Reveca. În 1958, când a început un nou val de arestări în România, Sfântul preot mărturisitor Dumitru Stăniloae a fost printre cei luați în vizor. La 4 septembrie a fost arestat și dus mai apoi la Aiud. A avut printre colegii de celulă pe preotul Lazarov și pe avocatul și publicistul Petre Pandrea. A fost eliberat abia după 5 ani, în ianuarie 1963. De atunci a lucrat ca funcționar la Biblioteca Sfântului Sinod și din octombrie a revenit la catedră. În 1973 a ieșit la pensie, dar a rămas profesor consultant pentru cursul de doctorat. În 1965 a fost solicitat să scrie articole și studii de către cei care îl cenzuraseră înainte, dorind acum să se prezinte în Occident imaginea libertății religioase. În 1968 a fost invitat la Freiburg și la Heidelberg pentru conferințe. În 1970 a conferențiat la Oxford, iar în 1971 a mers la Vatican ca membru al delegației Bisericii Ortodoxe Române. Sfântul preot mărturisitor Dumitru Stăniloae a devenit membru corespondent al Academiei Române în 1990 și tot atunci a apărut și Filocalia, volumul 11. În 1991 a devenit membru titular al Academiei și s-a publicat volumul 12. De-a lungul timpului, numeroase alte lucrări au văzut lumina tiparului, iar Sfântul Părinte Dumitru Stăniloae a primit titluri de onoare din partea mai multor universități din lume. A trecut la cele veșnice la 90 de ani în ziua de 5 octombrie 1993. Sfântul preot mucenic Constantin Sârbu a fost unul dintre preoții mărturisitori din vremea prigoanei comuniste. A pătimit în cele mai dure carcere comuniste și nu a părăsit credința ortodoxă nici măcar în fața amenințării cu moartea. S-a născut în data de 10 ianuarie 1905 în comuna Cavadinești, din fostul județ Covurlui,
într-o familie simplă de agricultori. Rămânând orfan de mic, Constantin a fost crescut de bunica lui, o femeie săracă, însă deosebit de credincioasă. Pentru curajul său de a propovădui pe Hristos, în ziua de 10 ianuarie 1954, Sfântul preot mucenic Constantin Sârbu a fost arestat de securitate. Motivul? Activitate anticomunistă. La 9 octombrie 1954 a fost condamnat la 8 ani și 3 luni de închisoare pentru așa zisa uneltire contra ordinii sociale. După condamnare, părintele Sârbu a fost purtat prin penitenciarele de la Jilava, Gherla, Dej și în lagărele de muncă de la Poarta Albă și de la Salcia. La 4 decembrie 1961 va fi trimis cu domiciliu forțat în satul Viișoara, în Câmpia Bărăganului, pentru încă 2 ani. Părintele Gheorghe Calciu, care l-a cunoscut pe Sfântul preot mucenic Constantin Sârbu, amintindu-și de acesta, avea să spună: am stat cu părintele Constantin Sârbu la Viișoara câteva zile, până mi s-a repartizat o casă, timp în care rănile mele sufletești au început să se vindece. Ciudat, el nu ținea predici, nu mă îndemna să mă rog, nu se arăta în niciun fel a fi bigot, dar inima mea era în sărbătoare alături de el. Se mișca încet, hieratic, cu vocea lui mică și domoală, asemenea unui sfânt părinte din secolul patristic. Abia în data de 25 februarie 1964, odată cu decretul de eliberare a deținuților politici, părintelui i s-a permis să plece unde dorește. Libertatea primită avea să fie însă una mai mult aparentă, el continuând a fi urmărit și supărat de securitate. Întors în București, după multe piedici, în ziua de 8 aprilie 1964, Sfântului mucenic Constantin Sârbu îi se îngăduie să slujească în Biserica Sapienței, care fusese închisă timp de 40 de ani. Ultima perioadă a vieții Sfântului preot mucenic Constantin Sârbu a fost marcată de ulcerul provocat de regimul din detenție, dar și de urmărirea securității. Astfel, în ziua de 18 octombrie 1975, Sfântul preot mucenic Constantin Sârbu a fost operat de un medic de la Spitalul Elias, însă, în mod suspect, în urma operației a făcut septicemie. În ziua de 23 octombrie 1975, după spovedanie și împărtășanie, Sfântul preot mucenic Constantin Sârbu a trecut la cele veșnice pe patul de spital. Sfântul Visarion de la Lainici s-a născut la 28 mai 1884 în comuna Secuieni, județul Bacău, din părinții Gheorghe și Ilinca, oameni simpli, iubitori de Dumnezeu. A urmat clasele primare în localitatea natală, apoi școala de cântăresc de la Roman. Alături de bunul prieten Mihai Bâtâcă, viitorul arhimandrit Maxim Bâtâcă a ucenicit pe lângă episcopul Gerasim Safirin. În vremea studiilor, cei doi prieteni au împlinit slujirea de cântăreți la catedrala din Roman. Cei doi frați întru Hristos au intrat ca începători în lavra mănăstirii Frăsinei, în timpul stăriției arhimandritului Porfirie Bucurescu. În anul 1910, starețul Porfirie îl tunde pe fratele Vasile Toia, încredințându-l cu numele Visarion. Fiind o fire blândă și smerită, părintele Visarion a început o nevoință și mai aspră. Psalmodia din adâncul inimii la strană, încât mulți lăcrimau la auzul vocii sale serafimice. Văzându-i urcușul duhovnicesc și viața plină de virtuți, starețul Porfirie i-a propus să fie hirotonit. În vara anului 1929, părintele Visarion a fost trimis ca stareț la mănăstirea Lainici. El a început treptat să statornicească rânduiala isihastă pe care o aflase la mănăstirea Frăsinei, iar după 10 ani de stăreție la Lainici, părintele Visarion adunase un sobor de peste 20 de călugări și frați.
În timpul șantierului de la Bumbești-Livezeni, deschis de regimul comunist în anul 1949, părintele Toia a organizat un spital pentru cei schilodiți în timpul lucrărilor, fiind mereu aproape de aceștia. Conform Securității, Visarion Toia contracara astfel campania de educare marxist-leninistă care se desfășura în zonă. Mai mult, părintele organiza pelerinaje împreună cu minerii din Valea Jiului și refuza cu îndârjire ocuparea chiliilor de către trupele de securitate care luptau împotriva partizanilor din munți, manifestări care au atras atenția organelor de represiune. A fost maltratat de securitate și nu a putut fi salvat nici la spital, astfel încât, la 8 noiembrie 1951, a trecut la cele veșnice. Sfântul Părinte Arsenie Boca, ieromonah, teolog și artist plastic ortodox român, a fost stareț la Mănăstirea Brâncoveanu de la Sâmbăta de Sus și apoi la Mănăstirea Prislop. Datorită personalității sale, mii de credincioși veneau să-l asculte. S-a născut la data de 29 septembrie 1910 la Vața de Sus, în Hunedoara. Absolvă Academia Teologică din Sibiu, în paralel audiază cursuri la Facultatea de Medicină ținute de profesorul Francis Kreiner și prelegerile de mistică creștină ale profesorului Nichifor Crainic de la Facultatea de Teologie din București. Fascinat de lucrarea Scara Dumnezeiescului Urcuș, scrisă de Sfântul Ioan Scărarul, o traduce în limba română în doar 5 luni. În 1935 este hirotesit citeț și ipodiacon, iar în anul 1939 petrece 3 luni la schitul românesc Prodromul de la muntele Athos, apoi este închinoviat la Mănăstirea Sâmbăta de Sus din județul Brașov. În vinerea izvorului tămăduirii din anul 1940 este tuns în monahism. În 1942 este ridicat la treapta preoțească și numit stareț al Mănăstirii Brâncoveanu, pe care o renovează. După ocuparea țării de către armata sovietică, părintele Arsenie este arestat pentru prima oară la Râmnicu Vâlcea. În 1948 este arestat din nou pentru vina de a-i fi ajutat creștinește cu hrană pe luptătorii anticomuniști din munții Făgărașului. În 1950 este arestat pentru a 3-a oară, urmând să execute detenție administrativă la Canal, până pe 23 martie 1951. Eliberarea s-a datorat patriarhului Justinian Marina, care i-a semnalat ministrului Teohar Georgescu pericolul revoltării făgărășenilor. În anul 1959 îi se înscenează nereguli financiare pentru a fi scos abuziv din monahism și pentru a îi se interzice să slujească la altar. A urmat pribegia la București, unde a fost tot timpul ținut în marginalitate. După anul 1984 se retrage la Sinaia, iar pe data de 28 noiembrie 1989 trece la Domnul, fiind în vârstă de 79 de ani. Este înmormântat, după dorința sa, la Mănăstirea Prislop, la 4 decembrie 1989. Astăzi, mormântul părintelui Arsenie de la Mănăstirea Prislop constituie unul dintre cele mai importante locuri de pelerinaj din țară. Sfântul Părinte Paisie Olaru s-a născut la 20 iunie 1897 în județul Botoșani, fiind ultimul dintre cei 5 copii ai familiei Ioan și Ecaterina Olaru și fiind singurul care a luat chipul îngeresc al călugăriei. În 1921, Părintele Paisie Olaru a fost închinoviat la schitul Cozancea. Dorul de viața pusnicească pe care îl avea din tinerețe s-a aprins mai tare în urma vizitei pe care a făcut-o în mănăstirile din Munții Neamțului, între care și Sihla, în împrejurimile căreia a întâlnit mulți pusnici. În toamna anului 1949, 30 de călugări din obștea Sihăstriei, în frunte cu starețul lor, Părintele Cleopa, sunt trimiși la Mănăstirea Slatina cu misiunea de a reorganiza și revigora mănăstirea.
Ca duhovnic, părintele Paisie îl urmează pe părintele Cleopa la mănăstirea Slatina, întărind foarte mult obștea și povățuind credincioșii care începuseră să vină în număr mare. Persecuția din anii 1959-1964 lasă mănăstirea Sihăstria fără stareț. Pe atunci protosinghelul Ioel Gheorghiu o lasă și fără părintele Cleopa, care se retrage pentru a treia oară în munți și fără mulți călugări îmbunătățiți. Slujbele bisericești se desfășurau cu nevoie, din lipsă de slujitori, și toată greutatea apăsa acum pe umerii bătrânului duhovnic Paisie, care spovedea ziua și noaptea călugări și mireni, mângâia, îmbărbăta, dădea speranță tuturor, rugându-se lui Dumnezeu cu credință. După 1964, situația mănăstirii s-a îmbunătățit foarte mult. Părintele Cleopa, întors din munți, s-a alăturat părintelui Paisie și liniștea duhovnicească s-a pogorât din nou asupra Sihăstriei. Între anii 1972 și 1985, părintele Paisie a fost rânduit să întărească viața duhovnicească la schitul Sihla. De mult voia părintele să se liniștească în locurile unde a sihăstrit cuvioasa Teodora și alte sute și mii de sihaștri. În acest loc de pocăință, părintele Paisie Olaru și-a înmulțit nevoințele. Toți ucenicii săi de atunci vorbesc despre rugăciunea sa neîncetată, la care se adăugau privegherea necontenită, postul și înfrânarea sa din totdeauna, toate acestea împletite cu dragostea, smerenia și blândețea sa desăvârșită. A trecut la cele veșnice în noaptea de 18 octombrie 1990. Sfântul Părinte Cleopa Ilie a fost ucenic și prieten al părintelui. De la acesta se păstrează o scurtă descriere, care cuprinde întreaga viață închinată lui Dumnezeu și oamenilor. Așa era părintele Paisie Olaru, smerit, tăcut, blând, înțelept la cuvânt, foarte milostiv și iubitor de aproapele. Întotdeauna căuta pacea cu toți și iubea liniștea. Nu-i plăcea să trăiască între mulți și își ascundea viața și nevoința. Nimeni nu știa cum se roagă în chilie, ce lucrare are mintea și inima lui, cât stă la masă și cât se odihnește. Plângea cu cel care plânge și se bucura cu cel ce se bucura. Nu ținea la haine bune, la bani, la nimic și fugea de cinste, de laudă, de multă vorbire, de clevetire și de oameni mari. Sfântul Părinte Cleopa Ilie a fost unul dintre marii duhovnici ai Moldovei, care, mânat de dorința de a face bine, și-a dedicat întreaga viață rugăciunii și pocăinței, ajutându-i pe alții să dobândească harul primit de la Dumnezeu. Părintele Patriarh Daniel l-a numit dar al lui Dumnezeu pentru poporul român. S-a născut în data de 10 aprilie 1912, la Sulița, județul Botoșani, fiind al cincilea copil din cei 10 ai unei familii de țărani harnici și credincioși. Părinții săi, Alexandru și Ana Ilie, l-au botezat cu numele de Constantin. După ce a urmat cursurile școlii primare din satul natal, a ucenicit 3 ani pe lângă schimonahul Paisie Olaru, pe atunci pusnic la schitul Cozancea. În anul 1929, la începutul lui decembrie, a intrat în obștea schitului Sihăstria, împreună cu fratele său mai mare, Vasile. După 3 zile, au fost primiți în obștea Sihăstriei, în ziua Sfântului Ierarh Spiridon, la 12 decembrie. De aceea, părintele Cleopa avea mare evlavie la Sfântul Ierarh Nicolae, patronul bisericii din satul natal, și la Sfântul Ierarh Spiridon. A fost tuns în monahism în data de 2 august 1937, primind numele Cleopa. Timp de 12 ani a făcut ascultare ca păstor la oile mănăstirii Sihăstria, împreună cu părinții Galaction Ilie și Antonie Olaru. Acest timp a reprezentat pentru viitorul mare duhovnic școala de călugărie și teologie, după cum însuși mărturisea cu smerenie. Atunci a avut răgaz pentru a citi 10 de cărți fundamentale
în formarea sa și a învățat să iubească și mai mult creația lui Dumnezeu. Sfântul Părinte Cleopa a fost urmărit și prigonit de securitate în repetate rânduri. După 3 retrageri în munți, s-a întors la Sihăstria în anul 1964 ca duhovnic al obștii, unde a povățuit și a predicat neobosit, cu multă dragoste, atât călugări și mireni, timp de 34 de ani. În data de 6 august 1987, Părintele Cleopa devine nașul de călugărie al prea fericitului Părinte Patriarh Daniel, pe atunci teologul Daniel Ilie. Părintele Cleopa a trecut la cele veșnice în data de 2 decembrie 1998. În apropiere de locul unde a sihăstrit Părintele Cleopa în anii 50, Arhiepiscopia Sucevei construiește mănăstirea Pogorârea Sfântului Duh, Vadul Negrilesei. Piatra de temelie a așezământului monahal a fost așezată pe 2 decembrie 2022, la 24 de ani de la trecerea la Domnul a Părintelui Cleopa. În urma Părintelui Arhimandrit Cleopa Ilie au rămas numeroși ucenici care îi poartă amintirea vie, scrieri duhovnicești pline de înțelepciune și modelul unui mare duhovnic, în inima căruia a ars focul lăuntric al credinței. Părintele Cleopa este iubit în toată ortodoxia. Cărțile despre viața și învățăturile sale au fost traduse în 10 limbi. Sfântul Părinte Cleopa a uimit mereu prin simplitate și profunzime. Printre cele mai cunoscute remarci ale cuviosului se numără mânca raiul sau rabdare, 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 repetat insistent ca ingredient esențial pentru mântuire, alături de milostenie și rugăciune. Ilustrativ pentru smerenia părintelui este modul în care se referea la sine. De ce ați venit la un putregai de moșneag? Și își repeta apoi, moșul putregai, moșul putregai. Sfântul Părinte Cleopa Ilie este unul dintre preoții și călugării persecutați sau martirizați de regimul comunist propuși pentru canonizare în anul 2025, când Biserica Ortodoxă Română împlinește 140 de ani de la autocefalie și 100 de ani de la obținerea statutului de patriarhie. Cuviosul arhimandrit Serafim Popescu s-a născut în anul 1912, într-un sat aproape de Alba Iulia. Părinții săi, fiind foarte evlavioși, i-au dat o educație religioasă deosebită. Având chemarea pentru viața monahală, mai întâi a studiat Academia Teologică din Sibiu, între anii 1932-1936, apoi și-a luat doctoratul la Facultatea de Teologie din Cernăuți, între anii 1936 și 1938. A mai studiat un an la Facultatea de Teologie din Atena, apoi încă un an s-a nevoit la schitul românesc din muntele Athos. În anul 1941 a primit tunderea în monahism la Mănăstirea Brâncoveanu, iar în anul 1943 a fost hirotonit preot și apoi numit stareț al acestei mănăstiri, pe care a povățuit-o duhovnicește mai mulți ani de zile, reușind să formeze o obște bine închegată. Retrăgându-se din stăreție, ultimii ani ai vieții sale i-a pus în slujba lui Dumnezeu și a credincioșilor, devenind duhovnicul monahilor și al tuturor bunilor creștini care veneau aici în număr destul de mare. Ajungând la vârsta de aproape 80 de ani, blândul arhimandrit Serafim, părintele duhovnicesc al multor pelerini și credincioși, și-a dat sufletul cu pace în mâinile lui Hristos în anul mântuirii 1990. Arhimandritul Gerasim Iscu a fost stareț al mănăstirilor Tismana și Arnota, propovăduitor al dreptei credințe în Transnistria și deținut politic martirizat pentru credință. Părintele Gerasim Iscu s-a născut în ziua de 21 ianuarie 1912 în localitatea Poduri, județul Bacău, în familia creștinilor Elena și Grigore Iscu, unde a și fost educat în credința creștină
și în frică de Dumnezeu. Pentru aceasta, încă tânăr fiind, el va merge la mănăstirea Bogdana, din județul Bacău, unde va și rămâne ca frate. Între anii 1925 și 1928, fratele Grigore urmează cursurile la seminarul teologic de la Mănăstirea Neamț. În anul 1928, în urma desfințării seminarului, tânărul este nevoit să se transfere la liceul Principele Ferdinand din Bacău, apoi la seminarul teologic de la Mănăstirea Cernica. După aceasta, se va înscrie la Facultatea de Teologie din București, pe care o va termina abia în anul 1942. În anul 1932, fratele Grigore merge la Mănăstirea Tismana, unde este tuns în monahism, primind numele de Gerasim. Nu după multă vreme, părintele Gerasim este hirotonit ierodiacon, iar mai apoi ieromonah. În ziua de 15 aprilie 1937, părintele Gerasim Iscu este numit stareț la Mănăstirea Arnota, aflată puțin mai sus de Mănăstirea Bistrița, în județul Vâlcea. Între anii 1937 și 1939, el se va strădui să repare ansamblul monahal afectat de un incendiu. În 1939, părintele Gerasim se întoarce la Mănăstirea Cernica, unde este numit bibliotecar și contabil la seminarul teologic din incintă. În data de 1 aprilie 1942, preasfințitul Nifon, mitropolitul de atunci al Olteniei, îl trimite pe părintele Gerasim Iscu peste Prut pentru a întări credința ortodoxă și a mângâia neputințele fraților de acolo. Aici, el va ridica și repara biserici, dar va sluji și ca preot, profesor și învățător. În anul 1943, când revine în țară, părintele Gerasim Iscu se întoarce la Mănăstirea Tismana, mănăstirea sa de metanie. Cu această ocazie, el este numit exarh peste toate mănăstirile din Oltenia. Încă din anul 1943, fiind numit stareț al Mănăstirii Tismana și primind și cinstea de arhimandrit. Cu această ocazie, va și reface mănăstirea sever afectată în perioada în care fusese folosită ca închisoare pentru preoții legionari. Odată cu instaurarea conducerii comuniste, începe și prigoana tuturor celor care se împotriveau noilor ordine. În toamna anului 1947, un grup din rezistența anticomunistă află adăpost și hrană la Mănăstirea Tismana. Pentru ajutorul acordat, în data de 26 septembrie 1948, părintele Gerasim Iscu este arestat, fiind acuzat de dezordine socială. În urma anchetelor, părintele Gerasim Iscu este acuzat la 10 ani de temniță grea. După o oarecare perioadă, părintele este dus la Poarta Albă pentru a săpa la canal. Din cauza condițiilor aspre, părintele se va îmbolnăvi de tuberculoză, drept pentru care este trimis la închisoarea Târgu Ocna. Unul dintre călăii care l-au prigonit aici pe părintele Gerasim a fost Vasilescu, un deținut trecut prin reeducare. Se spune că părintele Gerasim Iscu și-a cunoscut mai dinainte ziua morții. În ultimele sale zile, lângă patul său, va fi adus și călăul său, Vasilescu, puternic afectat de tuberculoză. În ziua de 25 decembrie 1951, Sfântul Gerasim cere cu stăruință să fie dus lângă patul lui Vasilescu. Întâlnirea cu părintele l-a făcut pe Vasilescu să se pocăiască pentru toate păcatele săvârșite la canal, spovedindu-se și împărtășindu-se. În noaptea aceea, amândoi au trecut în pace la cele veșnice. Canonizarea celor 16 sfinți arată că biserica nu doar păstrează tradiția, ci și recunoaște sfințenia din timpurile noastre. Este o dovadă clară că Duhul Sfânt lucrează continuu în biserică și că Dumnezeu ridică sfinți în fiecare epocă. Această canonizare este un moment istoric și duhovnicesc important, prin care Biserica Ortodoxă Română
își reafirmă continuitatea sfințeniei pe pământ românesc. Acești 16 sfinți devin rugători și ocrotitori ai neamului nostru, ajutându-ne să rămânem statornici în credință și să ne apropiem mai mult de Dumnezeu.